Ne bucurăm că în cadrul fundației noastre, Sfântul Proroc Ilie de Zviteanu, am reușit anul acesta să optăm un număr de tineri care vor avea de susținere, vor avea de susținut examenul de bacalaureat, să accepte invitația noastră de a se pregăti în cadrul programului de voluntariat, o șansă pentru fiecare, la examenul de bac 2013, să vină la biserica noastră și să se pregătească pentru acest examen important în perioada lor de pregătire. Ne-am dorit de mult în cadrul fundației să sprijinim și din acest punct de vedere pe cei care au nevoie. Meritul e al cadrului didactice care le-am găsit disponibile și care au acceptat să desfășoare această muncă, spun, de voluntariat, totul se bazează pe voluntariat, de a ajuta acești tineri ca să ia o notă bună la BAC. Noi le-am pus la dispoziție Sfânta Biserică materiale didactice și îi sprijinim și în continuare și, bineînțeles, facem și rugăciuni și sperăm ca să obținem și rezultate. Poate pe viitor vom reuși să dezvoltăm și mai mult acest proiect. Bună ziua și bine ați venit în Capela Militară. Azi sunt ofițerul de informare și relații publice al Brigăzii 280 de Infanterie Mecanizată, locotenent Caterina Hrezea. Suntem bucuroși și vă primim cu drag pentru a vă povesti puțin despre fundația noastră, Fundația Sfântul Proroc Ilie de Zviteanu, care are momentan aproximativ 600 de membri cotizanți din militari, cadre militare și familiile acestora din garnizoana Focșani. După cum ați spunea și părintele mai devreme, sunt în derulare o serie de proiecte. Unul dintre acestea este și cel O șansă pentru fiecare, în care copii, o serie de copii cu anumite fie nevoi, fie copii de cadre militare, au venit să se pregătească pentru examenul cel mai important din viața fiecare de noi, examenul de bacalaureat. Într-o perioadă destul de tulbure, în care se gafă societatea românească, am încercat să menținem vii spiritul de camaraderie, spirit tradițional în cadrul armatei române, de la începuturi și până în prezent. Printr-un grup restrâns de oameni, inițial am reușit să atragem cât mai mulți colegi în cadrul fundației. Fundație care desfășoară proiecte începând cu anul 2001, după ce am finalizat construirea bisericii, Capela Militară, am încercat să menținem și să ajutăm inițial doar colegii care au probleme. Iar în decursul, la începutul anului acesta, la propunerea Consiliului Director, am reușit să implementăm proiectul O șansă egală pentru fiecare. Și fondul funciar, bineînțeles că de lângă faptul că este alcătuirile epuizabile, pentru că se formează într-un timp foarte lung și atunci la singurul de rate inepuizabile. Nu se formează într-o viață de om, să spui că domnul, uite, ele sunt regenerabile, la fel ca și lemnul, că un copac, de exemplu, poate să crească între 20 și 100 de ani, da? Și ca să ajungă cât de cât exploatabil. Deci 100 de ani poate fi considerată o viață de om. Să nu știam că confundam că... Da. Și la motru robinar este această carieră. Bauxita este hidroxid de aluminiu. Asta este anumită. Deci minunții pădurii acvariului se transformă în alumină la Oradea și de la Oradea pleacă la Slatina și se transformă în alumină. La solicitarea părintelui Vrânceanu am venit în echipa de voluntari pentru a acorda ajutor elevilor care vor da în curând bacalaureatul
Eu îi ajut la geografie și sunt foarte încântată că pot să-i ajut într-un cadru atât de spiritual și este liniște și elevii sunt foarte perceptivi la noile informații. Consider că este o idee foarte bună. Eu sunt încântată să pot face parte din această echipă. Aștept cu nerăbdare rezultatele pentru că am observat că acești copii sunt niște copii minunați, care înțeleg foarte bine și probabil că și atmosfera ne ajută.